Cum manifesti o persoană specifică, partenerul ideal, folosind legea asumției și totodată acțiuni aliniate? În momentul în care ești în procesul de manifestare al partenerului tău ideal, foarte important este să faci și acțiuni cu privire la rezultatul final. Spre exemplu, dacă tu ești o femeie singură care stă într-un apartament sau o garsonieră care este full numai de lucruri personale și nu există niciun spațiu liber pentru o altă persoană, ai putea face acțiunea de a elibera din spațiul tău privat un sertar, un dulap, un raft, pentru a lăsa loc partenerului ideal să vină. Există, bineînțeles, și multe alte acțiuni aliniate cu privire la manifestarea unei persoane specifice. Spre exemplu, dacă îți permite și bugetul, poți începe să cauți cadouri pentru bărbatul din viața ta ce va să vină. Tu, practic, făcând loc în camera ta pentru o persoană sau cumpărând deja cadouri în avans pentru acea persoană din viața ta, nu faci decât să accelerezi manifestarea. Tu astfel păcălești subconștientul, îl educi practic să se aducă mai repede relația ideală. Dacă te pot ajuta cu privire la manifestarea persoanei specifice sau a relației ideale, îmi poți lăsa un comentariu sau un mesaj în privat.